Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Nu am mai filmat de mult și m-am gândit să pun ceva nou. De data asta vom filma Dream League 2016. Înainte să ne schimb jocul, să nu mă stand-off am pus. Lăsați în comentarii ce jocuri aș putea să mai joc, vă rog. Să puneți anul. Bun. Ai, de capul meu. Ce joc? Nu să-mi iau gol. Ce pară am putut să dau. Aoleu, am pierdut mingea. Nu. Sunt disperat. Ce am făcut la faza aia? Am dat-o prea încetă. Chiar vă rog să-mi spuneți ce comentarii aș putea să mai... În comentarii ce jocuri aș putea să mai joc. Nu chiar îmi place. Ia uitați golul. Frumos. Ia uitați și celălalt gol. Cum am dat pe mine. M-am bătut odată pe Chelsea. Offside. De câte ori mă apropii de poartă, îmi dă offside. Și eu n-am bătut un offside până acum. Gol. Frumos. Și vă rog să nu uitați să vă abonați, să dați like, share. M-am ridicat din mici. Nu. Mi-a la galben. Ia la calm. Bravo, lui că o bătut în asta. Îmi fut. Ia la. Ce rău am dat pas. Sper că mă aud. Bine. Că un prieten mi-a spus că videoclipurile nu se au bine și nu înțeleg de ce. Te văd de aici. Ce bug are. Wow. Și n-ai sus.
Gata de prost. Puteam să joc de offside. Aoleu. Mi-a luat gol. Așa. Da, și poate să se mai audă ușa și astea, dar să știți că sunt părinții mei. Eu am 11 ani, clasă 5-a. Unii abonați mă știu. Oh, nu. Bine, bă, portare, bă. Yes, am câștigat. Cred că vom juca vreo 3 meciuri. Puțin. Și semifinala? Semifinala. Mamă, jucăm cu Juventus. Bufon. Ai de viață, mă. Ne luăm bătaie. Da, Doamne, să câștigăm. Deja am început rău. Ai, ne dă gol, ne dă gol, ne dă gol, ne dă gol. Bine, bă. Uite cum o salvează unii de gol. Hai, Pele! Uite-vă tu de aici, bă. Ce rău dau pasele! Nu știu dacă reușim să batem pe Juventus. Să sperăm. Sau, bă, am dat una. Pele, dă sprint! Gol! Yes! Yes! Frumos! Real Madrid înscrie. Ia uitați aici, ia frumos. Șutul. Culatul. Ai, bun, bă. Pare că o să batem pe Juventus. Am început ceva mai bun. Chiar dacă am început prost. Mamă, dar ce le scoate, bă, portarul ăla. Bă! Dar ăla sunt orice. Să gândești că l-o strigat fanii. Hai și dă-mi un autograf. Moftic. Veni. Uite. Oh. Roger. Da, aici este fratele meu, nu contează. Ela... Ce prost. Pichi. Nu riscăm. Odată am dat un gol, vă puteți uita pe Facebook-ul meu, Alex Nicu. Am 2 videoclipuri.
Bine, prima repriză se termină frumos. Mai bine în joc mai mult cu pas. Pe Juventus s-a pus pe joc. Oh, Lucas! Ce ai făcut, bă, Lucas? Am înțeles că o să se scoată și FTS 16. Abia aștept să văd cum o să fie. Mai bine, am încercat să tragem de timp, tot așa. Sau bine ar fi să tragem și de timp. Nu! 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 Bine, bă, portarul meu! Scos-o cu fața. Eu scos ăla. Bine. Rău. Nu-i bine. Păi da, ce pasă drept am și eu. Mersi, boss. Ești idolul meu. Lucas! Preia mingea, șutează. Nici măcar nu se duce. În corner. Da, nu știu nimic pe el. Am scos? Nu cred. Așa am intrat. Oh my fucking god. Oh my fucking. Bine, bă. Ce bară, da, m-am capit și gol. Vorbesc serios. Yes! Am bătut-o pe Juventus! Am câștigat semifinala! Am bătut-o pe Juventus! Suntem cei mai tari! I-am dat bătaie 1-0. No, Juventus, mai dai noi. Barcelona 1-0. O bătot. Da, și cred că atât o să fie și cu acest videoclip. Eu am fost Alex, nu uitați să vă abonați la canal, dați-mi like și spuneți-mi ce jocuri aș putea să mai joc, ori de care. Eu am fost Alex, pa!